Salut, prieteni! Iar mă aflu în vie și vreau să vă prezint la moment cum arată unele soi cu poamă care fie ca pe drum, adică încă nu sunt chiar coapte bine. Halloween-ul de vorbă, căutați-o cum e. Are o încărcătură mortală, dacă se poate spune așa. Mai departe ne mutăm, vă arăt avatarul. Poftim avatarul cum. Tot asta, după cum v-am spus, anul trecut s-a realtoit. Aici are avatar până cât se vede încolo. Și mai departe aici, pe partea opusă, vă arăt cum se prezintă landășul. Ia uitați-vă și se face aici. E o nebunie totală. Foarte bine s-a îmbrăcat, s-a copt bine, are o culoare extraordinară, ca pe partea pe care o filmez, se primește că e cam umbră, nu se vede, dar dacă m-aș muta pe partea cealaltă, are o culoare cum e gălbănușul la ou. Ia uitați-vă așa. Iată așa se arată landușul. Eu am spus tărul scurt, ca și mai înainte, să nu ocupe mult loc și să nu vă plictisească. Iată așa arată via care e prefăcută, realtoită, din sort de tehnic de vin. Iată am încăpătat poamă de masă în așa formă. Iată, uitați-vă până departe încolo. Partea de la valiară se vede avatar. Mai încoace, anul ăsta aici un toi de anul ăsta și are și struguri. Nu știu ce am altoit, am să mă uit pe catalog. Iată aici are avatar. Foarte frumos. Bob. Crocantă. Gust extraordinar. Americanii știu a face. Asta e sort din America. Uitați aici. Sort care e răspândit în toată lumea. Cred că încă trebuie să mă mai învăț să-l pot eu să capăt rezultatele care le-am mai văzut eu pe foile din internet. Iată, cu asta vreau să vă închid și să vă spun, iată așa arată poama la momentul dat, data de 10. Pe curând!